despre imunoscologul Vasile Erasim, care, din păcate, a trăit o viață foarte scurtă, dar a lăsat urme foarte frumoase în ceea ce numim noi știință, imunoscologie. Aceste cronici bucovinene este un magazin etnocultural al Centrului Bucovinean de Artă și vă rog să nu judecați foarte, foarte sever, pentru că în marea majoritate și tehnoredactarea și materialele care sunt făcute cu ajutorul acestor copii, care acum sunt deja mari, deci avem acum a doua generație în cadrul centrului. În luna noiembrie am împlinit 10 ani de la, am aniversat 10 ani de la instituirea acestei asociații. Ne dorim foarte mult să mai adaugem măcar 1-2-0 la acești 10 ani, ca să putem spune că am realizat ceea ce ne-am dorit. Totodată am adus câteva afișe, am să rog Cristina și celelalte fete să... Am adus și câteva surprize pentru dumneavoastră, calendarele Centrului Bucovinean de Artă și și câteva afișe și vă invităm cu mare drag să luați parte în minte, data de 18 ianuarie, la un spectacol extraordinar care se numește Un deceniu dedicat valorilor neamului. Acest spectacol este aniversar și este dedicat, de fapt, Zilei Culturii Naționale și deceniului de la instituirea asociației. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație și acum am să rog aceste două frumoșele fetițe care au citit versurile colegilor săi să vă aducă o dedicație muzicală.